Bună, dragii mei, și bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vreau să vă fac o rețetă cu totul și cu totul specială, care nouă ne place foarte mult, și anume panettone italian cu fructe confiate. Lista o veți găsi în descrierea filmului. Tot ce trebuie, cu primul aluat, cu al doilea, cu așa mai departe. Acum aici am făină pentru primul aluat, care îl pun să dospească. Fac o pizza în făină și am să pun drojdie, 25 de grame de drojdie. Drojdie proaspătă sau un pachet de drojdie uscată. Voi pune o linguriță mică de zahăr și cam 150 de ml de apă pentru primul aluat. Voi amesteca această compoziție cu drojdia până topesc cât de cât drojdia în apa caldă. Lapte nu vom folosi deloc la această rețetă, nu, doar apă. Pun toată apa în bol peste făină și amestec. Și așa fac, ca o smântână groasă trebuie să fie. Am amestecat foarte bine compoziția. Acum o voi lăsa să crească pentru 20 de minute până își dublează volumul, până când crește până sus la nivelul bolului meu. Deci până își dublează volumul, trebuie să crească foarte bine drojdia. O să pun o farfurie deasupra și o să las la loc cald până când dublează volumul, după care vom continua rețeta. Aici am și forme pentru cozonaci, eu voi face două bucăți, 2 panettone. Dacă nu aveți așa ceva, puteți folosi foarte bine tavă de tort, să zicem, sau ce aveți. Așa că ne vedem în curând. Dragilor, drojdia mea s-a activat, am pus-o în bol, așa arată, bolul acela cu maiaua, apă, drojdie, zahăr și puțină făină și am făcut o maia care am adăugat-o peste aluatul propriu-zis unde voi face panettonele. O să vă arăt eu cum puteți face acasă cel mai bun panettone fără să mai cumpărați din magazin. Și este mai bun ca și cozonacul. Peste această maia vom pune o linguriță de miere de albine. Voi folosi o linguriță de miere pentru gust și pentru aromă. Acum voi pune coajă, portocală, lămâie. Atât de simplu poate să fie. Încercați cu mare încredere. Acum voi pune 3 gălbenușuri de ou. Eu am gălbenușuri de la ouă mari. Dacă nu, puneți 4. Doar gălbenușul. Aici am unt la temperatura camerei. Voi pune unt. Acum zahărul. Zahăr după gust. Eu am pus cât folosesc eu. Dacă vreți foarte dulce, mai avem și fructe confiate, toate felurile. Coajă de portocală, de lămâie, stafii de merișoare, ciocolată fulgi, deci toate combinate. Aici avem cam 220 de grame de toate la un loc. Acum voi pune cam în jur de 5 grame de sare pe margine. O esență de vanilie. Foarte puțină apă caldă, diferența de la cealaltă apă. Cât să înmuiem făina noastră. Pentru că avem și ouă și avem multe lichide și untul și toate celelalte. Fructele confiate la sfârșit. Le punem deoparte. Acum voi frământa aluatul. Foarte, foarte bine trebuie să-l frământ. Cu mâinile foarte bine spălate, frământăm la mână. Pentru că este mai bun decât la aparat. Mie îmi place să frământ cu mâna pentru că îl simt la mână și așa mi iasă 100% foarte bun. Scrieți-mi în comentarii de unde mă urmăriți. Și eu vă
Salut și vă pup! Spuneți-mi dacă ați mai făcut panetone până acum. Voi pune pe masa de lucru aluatul meu și plus restul de făină. Pun vasul deoparte și o să frământ până integrez toată făina în aluat. Dacă mai trebuie, mai adaug. Dacă nu, nu. Eu vă dau ingredientele câte folosesc eu la acest panetone. Acum voi frământa așa, alungind aluatul. Îl alungim foarte bine pentru a se integra foarte bine untul în aluat. După aceea adunăm și tot așa trebuie să frământăm câteva minute bune. Am frământat foarte bine aluatul. Nu se mai lipește de mâini. Așa trebuie să arate cel mai bun aluat de panetone. Așa. Foarte, foarte bun. Acum îl frământ puțin și îl voi pune la crescut. Îl pun din nou în bol. Foarte puțină făină. Puțină. Și voi lăsa să crească până își dublează volumul. După care vom integra și fructele confiate în aluat. Ne vedem în curând. Dragii mei, aluatul a crescut exact așa cum am planificat. Super, super aluat de panetone italian. Acum o să le iau, să-l golesc pe masă. Dar o să pun foarte puțin ulei, ca să nu se lipească totuși. Foarte puțin ulei. Și îl voi pune pe masă. Uitați aici ce aluat minunat avem noi aici. Foarte, foarte pufos. Excelent. Așa și trebuie. Acum îl voi întinde puțin cu mâna și voi pune fructele uscate peste. Pun jumătate, după care mai adaug cealaltă jumătate. Avem și puțină ciocolată, portocală confiată, lămâie confiată, stafide. Ce vă place puneți, da? Deci puneți exact ce vă place. Fructele uscate dorite. Și tot așa întindem și punem până când integrăm toate fructele uscate în aluatul meu. Și avem un panetone de toată cinstea. Mai bun decât cozonacul. Desigur, sunt și alte variante, dar eu vă arăt cum fac eu. Desfacem foarte bine aluatul, așa ceva, îl desfacem, după care mai adăugăm fructe confiate. Până le punem pe toate. Le pun peste tot și o să vedeți ce fac eu, ceva incredibil de bun. Desfacem din nou. Pentru a se integra toate fructele uscate în interior și a deveni mai elastic. Fructele mele sunt foarte bine amestecate în aluat, cum se vede. Super, perfect. Acum voi împărți acest aluat în două părți. Uitați ce bine arată. Eu împart în două pentru că voi face în două tăvi, separat. Mai frământ încă foarte puțin. Fac un sul mai lung de genul acesta. Îl punem invers, iar acum eu îl voi tăia de sus până jos, dar nu de la capăt. Facem o deschizătură
Împărțim în două. Așa. Acum îl voi împleti. Împletim aluatul, foarte frumos. Așa arată. Și îl voi pune în tava mea pentru panetone, pe fundul tăvii, bineînțeles. Ca pe un colac. Începând din centru, îl voi pune peste tot. Așa arată primul panetone, în formă de spirală. Pun deoparte și voi face și pe cel de-al doilea. La fel. Am făcut un sul, acum iar îl voi tăia. Îl împletesc ca și pe celălalt, exact la fel. Avem și al doilea și îl voi pune din nou în această formă. Începând din centru. Fac din nou în formă de spirală. Așa arată și cel de-al doilea. Iar acum îi voi acoperi și voi lăsa să crească pentru o oră. După care vom continua rețeta. Ne vedem în curând. Dragii mei, panetone a crescut. Acum îi voi unge pe amândoi cu un gălbenuș de ou și puțin lapte. O linguriță de lapte. Și îi voi unge pe toată suprafața. Încingem cuptorul la 160 de grade și o să punem la copt pentru circa o oră, cam așa. Vă spun cât au stat la mine în cuptor. Temperatură sus și jos. Să vedeți ce panetone facem noi super delicioși. Dacă nu aveți asemenea tăvi, puteți pune în tavă de tort sau probabil se găsesc în magazin. Îi dăm cu gălbenuș pentru puțin luciu. Asta este tot, iar acum îi voi pune în cuptor. Și ne vedem după, peste o oră. Dragii mei, cozonacul s-a copt. Arată nemaipomenit panetonele nostru. Uitați ce bine a crescut. A fost foarte mic și a crescut foarte, foarte, foarte bine. Acum o să las să se răcească foarte puțin și o să vă tai și o secțiune să vedeți cum este și interiorul. Dar întâi trebuie să se răcească. Revin imediat. Dragii mei, panetonele împletite am lăsat să se răcească foarte bine. Iar acum o să tai o felie, așa arată. Este puțin pentru că este din 300 de grame de făină și plus fructele și așa se face, foarte, foarte bune. Acum tai să văd cum este interiorul, să vă arăt. Așa arată și interiorul. Foarte bine arată. Să tai și o bucată să vă arăt și cum arată o feliuță. Încercați această rețetă de panetone împletit, foarte simplă, la îndemâna oricui, cu ingrediente foarte ieftine. Deci este un panetone împletit foarte ieftin, pe care toată lumea poate să-l facă. Foarte moale, uitați aici. Foarte, foarte bun. Deci chiar este foarte, foarte bun. Uitați aici cum se desface. Exact ca panetonele. Dar este foarte gustos. Excelent. Încercați această rețetă pentru că este foarte, foarte bună. Uitați aici. Vedeți? Fructele înăuntru. Totul este perfect. Așa că nu ezitați să faceți acest panetone împletit
Cantitate mică, dacă vreți mai mult, mai înalt, dublați cantitatea. Foarte bun. Un gust extraordinar, foarte aromat, perfect. Mulțumesc că ați fost alături de mine până la finalul acestei rețete. Panetone împletit cu fructe confiate și până la următorul video eu vă spun toate cele bune. La revedere!